Fraților, bun venit la un nou videoclip în care să găsim ceva mai bun aici. Sper să găsim ceva mai bun, că dacă nu, să pice ceva bun. Bun, frigo camelo, nu prea e bun. Tun sahur. Balerina cappuccina. Și veniți aici și vindeți așa ușor. Să faceți bani. Haideți să vă arăt ce brain rot am eu. Nu ești. Are și el challenge. Așa, în fine. Am așa. Lăstralitos secretă. Dacă vă jucați și voi jocul ăsta, scrieți în comentarii. Și dacă vreți să facem trade, și aici se poate. Los tuntuncitos, leru, porumbelu. Și am așa tetete, sahur, brain rot gad. Da, știu așa. Ăsta în Galaxy. Bun, pot hotspot. Chili. Așa. Cabelul ăsta așa. Două de-astea. Dragon camelonii. Bicicletera încă una. Titi sahur, expresso sinora. Ganzeli trulala. Așa, tetite sahur, mai am unul. Tesilo crocodila. Mai am un buf sahur. Bicicletera. Și aici am așa. Ganzeli trulala. Checiuro mustură. Încă un dragon caneloni. Ezoxecola. Asta cum e chef. Mam. Chiar curcur. Ia să vedem ea. Unde e, în ce parte? Uite-l aici. Așa-l eu, doar. Aha, ok, man. Uite ce fac acum. Haide, mă, ia-l. Bă, what? Cum a sărit atât de departe? L-a luat, bă. Hai să măcar luăm bicicletera. Măcar bicicletera o luăm. Perfect. Ne teleportăm aici. Deci am rămas unde rămăsesem. Aici, parcă. Nu, aici, că e secret, aici e secret. Ezoxecola. Cavallo virtuoso, tot secret e. Așa, v-am arătat aici. Aici am plin. Am așa. 6-8. Lostralitas. Ăsta. Cum eu zice, posculo brânul. La grande combinațion. Ăsta mi-a picat aici. Asta. O bandă asta. Picione machina. Nuclearul dinozauro. Job, sahur, spaghetti, toaleti. Și totul cu azelitrul ăla. Haideți să vedem mai departe. Am așa. Centruci nuclucii. Tetete sahur. Am lopata asta. Am tacorita bicicletera. Mai am aici totul la grande glacion. Pac ramat mamat. Bicicletera. Am unde ăsta. Fragola, tralala. Cum e zice? Să-mi iau un brain roți. Că vreau să fac aici. Ia. Am unde ăsta, ok? Luăm unde ăsta. Nu asasinăm. Și un lirila. Hai să le băgăm aici. Ca să facem bani mulți.
Oare mai merge să fac etaj? Mai nu, cred că e maxim. Da, e maxim. Mai mi-am văzut din Breros că aveam numai de ăștia slabi și... Da, era multe locuri acolo. Da, asta strâng să iau numai legendare, mitice. Miticele sunt cele mai bune, cred. Și secret. Și Breros sunt bune. Ia. Voi face și o 3 cu cineva? Hai că are ceva foarte mult. Ăsta cred că aș face cu... dar nu mai are silențiu. Are pe sahur. Cicletele, așa. Nu are nimic. Ia că avem o de-asta. Am ceva bun. Bani. Cicletera, bicicletera. Unde s-a dat asta? Nu e nimic, că nu facem de bicicletera. Bicicletera, bicicletera. Perfecto. Am mai eu. Mulțumesc foarte mult că v-ați abonat la mine și vă promit că vă dau los jobcitos. V-am promis, așa că o să-l dau. Intrați pe canalul meu. Bicicletera. Ceva, un short și îmi dați comentariu cine îl vrea. Am zis la alegere, dar acum lăsați că fac eu așa. Expresso, signora. Hai să luăm. Dacă o fi pe undeva, am uite acolo. Mamă, dar ce de bate adus. Expresso, signora. Pac. Acest. Am plecat de aici mai repede, că m-ai enervat. Opa. O, ce urât e ăsta. Tralalelo, tralalelo, orcala. Hai mă, dă-te de aici. Așa. Hai. Băi, ce aproape era. Pleacă, mă. Luat-o, mă, ce crezi că stă așa? Espressona, signora. Și da. Cam asta a fost videoclipul de azi. Sper că v-a plăcut. Și să scrieți în comentarii dacă mai vreți să fac videoclipuri de acestea. Cu Stilo Brainrot, cu 99, cu de-astea. La revedere!